La Săcele, la intrarea dinspre Brașov, un hambar vechi de peste 130 de ani a fost readus la viață. De la un simplu spațiu agricol, transformat mai târziu în depozit, clădirea este astăzi un exemplu de arhitectură adaptivă și un loc deschis comunității. Este vorba de o șură din 1893, deci este mult mai bătrân decât noi toți, cu o poveste spectaculoasă. Clienții noștri au achiziționat-o acum aproape 15 ani și a folosit drept spațiu de depozitare. Între timp, anul trecut, ne-am hotărât împreună să îi dăm o nouă viață și astfel am început să lucrăm la ea și o să vedeți imediat la ce rezultat spectaculos am ajuns. Construită în 1893, șura a aparținut inițial unei familii de intelectuali locali, profesor și medic și a servit mai bine de un secol agriculturii. Structura din lemn masiv și cărămidă roșie a rezistat timpului, dar degradarea era vizibilă când arhitecții au început proiectul. Acum jumătate de an, în locația actuală, exista doar șura, într-o stare foarte avansată de degradare. Pereții existenți sunt exact cei pe care i-am regăsit și noi, toată carcasa exterioară a fost păstrată intactă, dar a trebuit în primul rând să o izolăm fonic. Asta însemnând că la nivelul pereților am păstrat coaja, dar am izolat în interior, iar la nivelul acoperișului am demontat absolut tot acoperișul, am pus toate straturile necesare izolării și am pus înapoi toată cărămida originală. Transformarea nu a însemnat doar restaurare, ci și reinterpretare. Compartimentarea tradițională, navă centrală pentru utilaje și spații laterale pentru grâne, a fost adaptată unui nou tip de utilizare deschis și flexibil. Compartimentarea originală a șurii noastre avea 3 zone distincte. Nava centrală, în care erau găzduite utilajele sau căruțele, și părțile laterale, unde erau depozitate alimentele, grânele și toate lucrurile care erau depozitate în șură. Atunci când am ajuns noi acum 6 luni, ne-am dat seama că trebuie să modificăm un pic structura existentă, astfel încât am mutat stâlpii centrali pe care îi aveam și am despărțit cumva partea structurală, astfel încât să câștigăm un spațiu comun, mare și unitar. Pentru a răspunde nevoilor actuale, vechile anexe au fost regândite ca spații utile, grupuri sanitare și zone tehnice integrate discret în arhitectura veche. De asemenea, în partea dreaptă a intrării principale exista o anexă într-un stadiu foarte avansat de degradare pe care noi am transformat-o într-un grup sanitar atât de necesar unui spațiu de evenimente. În același timp, am creat simetric un alt spațiu pe aceeași fațadă în care să putem depozita toată partea tehnică, la fel foarte necesară acestui nou spațiu creat. Respectând spiritul construcției, arhitecții au folosit doar materiale naturale. Travertinul și lemnul recuperat dau caracter și continuitate vizuală, transformând șura într-un spațiu contemporan, dar fidel trecutului. Având în vedere că suntem într-un spațiu cu o istorie de peste 130 de ani, am utilizat doar materiale naturale în noua amenajare a acestuia, iar cu siguranță vedeta acestei amenajări este piatra, travertinul, pe care l-am folosit atât pe zona de pardoseală, dar am urcat-o și la nivelul pereților. Inclusiv mobilierul nou creat, barul, placările, ușile de la baie, noile elemente structurale sau decorative au fost realizate din lemn recuperat, pentru că, într-un astfel de spațiu, acesta este cu adevărat demn și spune cu adevărat istoria acestei locații. Astăzi, hambarul este mai mult decât o clădire restaurată. Este un spațiu cultural și social destinat evenimentelor care aduc oamenii împreună într-un cadru autentic. Suntem foarte bucuroase că am reușit să aducem acest spațiu la viață. Acesta de astăzi va găzdui evenimente mici și mari, locuri în care se vor spune alte noi povești și unde vom avea oamenii dragi aproape, pentru că am observat inclusiv că aceasta este noua tendință. Oamenii caută spații de evenimente mult mai calde, cu istorie, cu poveste. De la utilajele agricole la luminile calde ale unui spațiu de evenimente, povestea șurii din Săcele arată cum patrimoniul rural poate fi salvat și transformat. O lecție despre cum trecutul și prezentul se pot întâlni într-o arhitectură vie creată pentru comunitate.